Salut, sunt Andy Sechei și în cele ce urmează voi răspunde la o serie de întrebări pe care le primesc de la cursanți, de la participanți pentru webinariile pe care le susțin și întrebări care au de-a face cu independența financiară, cu banii tăi, cu felul în care îți organizezi banii. Și prima dintre ele pe care am primit-o chiar acum recent printr-un e-mail sună cam așa. Oamenii în general se plâng de bani, de lipsa banilor și atribuie gânduri negative, ce anume se află în spatele acestei situații. Și răspunsul meu aici e foarte simplu și de fiecare dată la o astfel de întrebare vin cu același răspuns, convingeri limitative. E vorba de faptul că în psihicul nostru există o serie de percepții, o serie de, unii le numesc adevăruri despre ce înseamnă banii, cum funcționează banii, despre, în esență, relația lor cu banii. Și am să spun în consecință că lucrul despre care vorbim acum e adânc înrădăcinat în istoria ta personală. Eu numesc pe oamenii care ți-au influențat viața figuri parentale. Pot fi părinții, pot fi bunicii, pot fi unchi, pot fi profesori, pot fi chiar copii mai mari decât tine în perioada ta formativă care ți-au inculcat niște idei în legătură cu banii. Sunt trei clase de idei mari în legătură cu finanțele și în legătură cu viața în general. Idei despre ce-i posibil, idei despre ce poți tu să faci și idei despre ce îți este permis sau ce îți este destinat sau ce meriți. Acum, ce e foarte interesant că ideile despre ce e posibil sunt cel mai ușor de schimbat. Pentru că dacă tu nu știai ceva și acum afli ceva, în momentul în care ai aflat și crezi că se poate pentru că vezi că alții fac acel lucru, s-ar putea ca asta să-ți schimbe percepția despre ce este posibil. Am să-ți dau un exemplu din istoria mea personală. În urmă cu mulți ani purtam ochelari, am purtat 16 ani ochelari și la un moment dat, la un curs, m-am întâlnit cu cineva care era mult mai în vârstă decât mine și care nu purta ochelari și care m-a întrebat de ce port ochelari, pentru că din punctul lui de vedere privirea mea fără ochelari era mult mai convingătoare, mai puternică, mai adevărată decât când purtam ochelari. Spunea el, ochelarii nu te avantajează. Eram de acord cu asta, dar în mintea mea era, nu există nicio soluție să scap de ochelari. Dacă am început să port ochelari în tinerețe, o să port ochelari până la sfârșitul vieții mele. Ei bine, respectivul domn, pe nume Leo Angart, se întâmplă că era o persoană care purtase ochelari în tinerețe și care a ajuns să scape de ochelari prin niște tratamente naturiste cu ajutorul unor tehnici de programare neurolingvistică și combinate cu un sistem asiatic de presopunctură. Când a pus toate acele elemente la un loc, a descoperit o metodă prin care poate să-și autovindece ochii în mod natural. De ce îți spun povestea asta? Pentru că așa cum eu am descoperit o metodă prin care să scap de ochelari și am și scăpat cu ajutorul lui Leo Angart, și tu poți să scapi de anumite convingeri limitative legate de bani, uitându-te la ce fac oamenii din preajma ta, cei care au reușit în zone de investiții în care tu crezi că nu poți reuși, care au învățat cum să investească pe bursă sau în imobiliare, sau au învățat cum să ceară o mărire de salariu și așa mai departe. Deci, la un moment dat, dacă tu crezi că nu există pentru tine nicio posibilitate să schimbi situația financiară în care te găsești, răspunsul este informează-te, caută în stânga, în dreapta, citește cărți scrise de oameni care au reușit, întreabă mentori, consultanți, oameni care au reușit, participă la webinarii, participă la evenimente, la conferințe de unde să acumulezi idei despre ce este posibil. A doua clasă de convingeri este nu pot sau nu sunt în stare. Și aici cum se rezolvă această clasă de convingeri? Se rezolvă prin acțiune. Am un acronim pe care îl folosesc în cursurile mele. Spun adesea participanților să-și noteze acronimul ACUM. A.C.U.M. Și spun că acțiunea A generează claritate, C, care îți dă utilitatea sau relevanța, U, și care îți determină M, motivația. Adică acum, acțiunea generează claritate, care dă utilitate, care generează
motivației. Cu alte cuvinte, motivația este determinată de acțiune, nu de gândire. Asta înseamnă că atunci când nu știi cum să faci ceva, secretul este să te apuci să faci primul pas. În momentul în care te apuci și faci primul pas, se întâmplă niște lucruri fenomenal de interesante. Unul dintre ele este faptul că atunci când te-ai apucat, îți crește brusc nivelul de stimă de sine, încrederea în forțele proprii. Un alt lucru foarte important este că primești feedback din mediu. Când stai, te afli într-un anumit loc și nu vezi decât atâta cât poți să vezi în jurul tău. Când faci pași, începi să vezi mai mult. Și asta îți permite să ajustezi, să fii flexibil, să găsești noi soluții, noi căi de a îți îndeplini obiectivele tale, inclusiv financiare. Deci, acțiunea este antidotul pentru clasa de convingeri numită nu pot sau nu sunt în stare. E bine, ultima clasă de convingeri, clasa numărul 3, nu merit sau nu e pentru mine sau nu mi-e destinat, este o clasă de convingeri mult mai profundă decât primele două și singura metodă infailibilă pe care am găsit-o, care depășește, care distruge această clasă de convingeri limitative, este mentoratul. Cu alte cuvinte, ceea ce ai nevoie atunci când tu crezi în adâncul ființei tale că nu meriți, că nu-i despre tine, că nu-i pentru tine, că nu-i posibil pentru tine, că nu ți se cuvine, este să ai în jurul tău unul sau mai mulți mentori, oamenii care cred în tine mai mult decât crezi tu în tine. Și aici cea mai puternică metodă este puterea comunității. Fă parte dintr-un trib, fă parte dintr-o comunitate de oameni care chiar au capacitatea să îți ridice nivelul de încredere, pentru că vezi în jurul tău oameni care nu doar au reușit, dar oameni care vor ca și tu să reușești. Cu alte cuvinte, ce este un mentor sau ce reprezintă mentorii? Reprezintă acei oameni care nu doar că pot să facă ceea ce tu îți dorești să faci, dar cred în tine mai mult decât crezi tu în tine în momentul critic, și anume momentul în care urmează să te apuci de treabă. Așadar, răspunsul meu la întrebarea ce te ține în loc, ce te blochează, sunt trei clase mari de convingeri: nu există sau nu se poate, nu sunt eu în stare sau nu pot și nu merit sau nu e pentru mine. Astea trei clase de convingeri se elimină, se depășesc cu ajutorul, așa cum am spus mai devreme, unor tehnici, unor metode specifice. În primul caz vorbim despre a te informa în legătură cu ce e posibil, în al doilea caz de a acționa către scopul dorit și nu în ultimul rând, în al treilea caz vorbim despre mentori. Așează-te în preajma unui grup de oameni, fii parte într-un grup de oameni care sunt deja în locul în care vrei tu să fii. Asta este puterea tehnică, metodologică a depășirii celor trei clase de convingeri și astfel o să constați ușor, ușor că începi să vorbești din ce în ce mai puțin negativ despre bani și din ce în ce mai mult să acționezi ca și când banii ar fi pur și simplu o măsură a valorii pe care o aduci în lume, pentru că asta și sunt, o măsură a valorii pe care o aduci în lume. Să ne revedem cu bine! Ciao!